Salut! Astăzi vreau să vă anunț să faceți și mie 50 de urmăritori. Dați aici follow la Arond BSC Linus Josnoni. Am foarte multe videouri. Da, și dați like. Hai să jucăm Brawl Stars. O să-mi dau sonorul de la joc puțin mai încet. Imediat. Go, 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 go! Așa, o să-l ținem așa, pentru că s-aude prea tare. Jocul îl luăm pe M și jucăm Brawl Ball. Ok, sper să câștig. L-avem Cold. Sincer, pe Cold am văzut că toți care l-au pe Cold fără acel skin de 500 de bănuți de amov, nu mai știu chiar cum se chemau, sunt mai mulți, doar că stata mai mi-a bătut ce scrie, îl cheamă I'm Troll. Și asta e destul de ciudat. I'm Troller, așa îl cheamă. Uite, asta pe loc să-l bat. Să-i dau ultima ta pe această Jackie. O să-l bat și pe... Stai, ăsta e fată sau e băiat? Că chiar habar n-am. Nu cred. Cum? Scăpa Jackie. Ok, asta o să fie decât un meci episodul, pentru că o să fac episoade cât mai mici. Da, aparent omul vrea să-mi dea troll. Da, nu sunt nici eu foarte bun la Brawl Ball. Nu vreau hate în comentarii, ok? Eu vreau să-mi pice Mortis sau Crow ca să am ce să fac la Brawl Ball. Încerc să mă descurc cu El Primo și cu Daryl. Cât de cât mă descurc foarte bine la Brawl Ball. Adică pentru Brawl Ball cel mai bune care le am e Daryl și El Primo. Bine, depinde și cu ce adversar mă dă, că dacă mă dă numai cu de aia care dau de la îndepărtare și îmi iau de exemplu El Primo, n-am ce să fac. Că eu trebuie să vin lângă ei ca să le dau damage. Ok, le-am spart baza. E ok că am făcut asta. Nu, te rog eu să nu fie baza spartă. Face team, omul. Ok. Aparent n-am ce să fac efectiv cu Pam. E enervantă. Foarte enervantă. Mamă, lasă TikTok-ul. Da, și ne dă gol acum, nu pot să cred. Nu pot să cred! Cât damage poate să dea Pam? Cât damage poate să dea Pam? Cât? Dă prea mult damage. Aoleu. O să pierdem. Hai, apuc. Băi, da, ce Pam, nu cred așa ceva. Ok, mai joc sau hai să încheiem episodul aici. Știu că a fost destul de scurt față de celelalte. Deși vreau să-l fac 5 minute. La revedere!